Ei, salutare mulți și bine v-am regăsit la un videoclip. Astăzi o să vă arăt top 8 cele mai ciudate telefoane. Deci avem aici 8 telefoane. Deci, primul este acest telefon. Uitați-vă ce ciudat arată. Este cu urme de aur. Este micuț. Și are o cameră de 2 megapixeli. Așa, este unul foarte ciudat, albastru. Este seria Ericsson. Nu băgați mult ca asta, înseamnă mergi ceva de pe YouTube. Nu băgați chestiile astea în seamă. Și așa este. Are și o cameră. Al doilea telefon este alb. Cameră, dar iar foarte ciudat. Acesta nu este chiar ciudat, dar are preț. Așa. Hai, nu pot să dau și preț. Ok, eu sunt copioara mea. Iese și verișoara de aici și copioara. Acest telefon. Ai auzit ceva, George? M-am tăiat aici. Da, așa. Vrei să ne jucăm de doamna învățătoare? Doamna învățătoare, da. Nu, hai, fă și tu cu capul. La cartele se. Da, mă, Este un Samsung. nu, de Cameră tot. la toate. Uite-te, deci, faci așa. Te bagi pe aici. Foarte mult. Și aceste dacă nu are Hai, toate, yes. Hai, cam ținuți așa. Adică seamănă de copiilor. dacă s-a auzit pe video. Uite-te, o să rup volanul. Este foarte mare. Și aici sunt toate. Vinge aici. Da, și cam atât a fost cu videoul nostru. Nu se descarcă și tableta. Și ne revedem chiar acum cu un alt videoclip. La revedere!